Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să analizez relația dintre tine și o anumită persoană sau relația dintre tine și ceilalți la modul general vorbind. Hai să vedem așadar ce trebuie tu să cunoști. Care e relația? Bun, în momentul de față văd faptul că relația se află într-o perioadă destul de ciudată, destul de grea. E ceva ce apasă aici relația foarte, foarte mult. Simt că unii vă aflați pe finalul relației, alții aveți foarte mari probleme în general în relațiile cu ceilalți, în relațiile cu oamenii. Poate să fie vorba pentru unii și despre faptul că aveți multe responsabilități de dus împreună cu această persoană. Văd aici că cineva își dorește foarte multă apreciere. Cineva nu vrea să renunțe la un anumit lucru. Cineva e puțin încăpățânat în această situație. Să vedem, pajul de spade. Ești într-o perioadă în care ești foarte curios, vrei să afli tot felul de lucruri. Probabil ești foarte informat cu privire la evenimentele care se petrec în jurul tău, în viața ta. Faci aici un mic mare spionaj. Cealaltă persoană, aici ai legătură cu cineva care este foarte indecis. Sau este o persoană care se împarte între două locuri de muncă. Cineva care se ocupă cu banii, deci poate să facă afaceri. Ia bani dintr-o parte, îi dă în cealaltă parte. Însă văd și pe cineva care te ține în loc. Poate să fie și energia unei persoane mai imature. Da? Unii puteți avea două opțiuni. În inima ta, Marea Preoteasă, wow, dar tu ești aici pus pe făcut spionaj, nu glumă. Văd aici o intuiție foarte mare pe care o ai și văd faptul că ești foarte interesat în momentul de față să afli tot felul de informații privind persoana iubită, privind casa, familia, privind viitorul tău din punct de vedere personal. Ești mai tăcut, probabil eviți să comunici cu această persoană sau plănuiești ceva. Bun, diavolul, o legătură cu un Capricorn. Ai pe cineva căruia este foarte mult teamă să nu te piardă sau este cineva care se simte foarte atras de tine. Faptul că tu ești misterios, faptul că tu nu prea comunici, da? Face această persoană pur și simplu să-și iasă din minți, deci nu știe ce să mai facă în momentul de față. Însă, repet, e o persoană indecisă, poate să fie o persoană imatură din punct de vedere emoțional, care nu știe ce vrea, care nu are o bază stabilă. Fiți puțin atenți în plan personal, pentru că sunt niște oameni pe aici care au tot felul de traume și care nu vă fac bine. În mintea ta, 3 de cupe. Ești cu gândul la distracție, ești cu gândul la o întâlnire cu niște prieteni. Pentru unii văd aici un triunghi amoros, dar nu e valabil pentru toți, doar pentru cei care vă știți în astfel de situații. Simt aici că te-ai retras dintr-o poveste, ai dat un pas în spate. Mai ai avut o bucurie mică legată de muncă. Cealaltă persoană, lumea, wow. Ai pe cineva în jurul tău care pur și simplu vrea să închidă ceva, vrea să pună capăt la o situație. Poate să fie cineva care este pe punctul de a închide o problemă sau poate să fie cineva aici care tot se învârte în cerc în aceeași scenă, deci se petrec aceleași evenimente, are același tip de relație. Cineva care se gândește aici la o călătorie îndepărtată sau la o relație pe termen lung, adică omul ăsta nu prea poate să renunțe la tine. Să vedem ce anume urmează. Îndrăgostiții, o conexiune cu zodia Gemeni. Aici urmează o întâlnire pasională. O alegere pe care cineva o are de făcut. Pentru tine, 4 de cupe. Văd că în viitorul apropiat, în următoarele ore, vei fi puțin indispus. Nu prea vei avea chef de nimic. Sau ceea ce îți spune această persoană sau ceea ce se întâmplă în jurul tău nu prea îți va plăcea sau nu te va impresiona.
Unii e ca și cum o să spuneți, m-am plictisit de toată povestea asta, m-am săturat. Asul de bâte. Aici văd că cineva va face o nouă acțiune în legătură cu tine. Va acționa diferit. Văd o speranță mare pe care cineva o va avea în legătură cu tine. Poate, cine știe, cunoști pe cineva. Steaua în inima ta, o conexiune cu un vărsător, văd niște noutăți plăcute legate de sufletul tău în viitorul apropiat. Pot fi noutăți plăcute care vin de pe zona de online, adică vești care apar, discuții care au loc aici. Cealaltă persoană, 7 de cupe. Persoana asta își va face tot felul de iluzii în cadrul acestei întâlniri sau atunci când veți avea această discuție. E cineva care are mai multe opțiuni sau cineva care nu vede lucrurile foarte clar. Și simt aici că tu vei avea rolul să-i oferi un sfat acestui om în această întâlnire, în această discuție. Poate să fie pentru unii, atenție, o întâlnire cu un prieten, dacă știți că nu se poate să mai reluați legătura. Dar tot simt energia unei persoane care nu e foarte serioasă. 6 de monede. Aici, cu siguranță, din acest motiv nu te simți tu împlinit, pentru că ai impresia că nu ți se oferă suficientă atenție, nu ți se oferă suficienți bani sau nu ți se oferă ceea ce tu ai nevoie, ceea ce tu îți dorești. Asta e clar aici pentru unii dintre voi. Da? Cealaltă persoană, 2 de cupe. Da, deci tu știu, parcă sunteți în filme diferite. E ca și cum tu tot îi spui omului ăsta că te deranjează ceva, parcă vrei să faci ceva și pur și simplu nu prea ai cu cine să discuți. 2 de cupe îmi spune mie despre faptul că persoana asta se gândește la relația voastră, vrea să fiți împreună, se simte bine, pur și simplu nu o să-i vină să creadă cât de frumoasă va fi întâlnirea, doar că pentru tine nu va fi suficient. Pentru că vei avea impresia că ți se oferă totul așa cu picătura, da? Nu primești totul, nu primești ce ai tu nevoie. Hai să vedem ce-s cu iluziile astea aici. Da, cineva își face tot felul de gânduri, de gelozie, da? Cineva va încerca să spună că da, te-ai schimbat pentru că ți-ai găsit pe altcineva sau pur și simplu îi va fi teamă probabil acestei persoane să cunoască pe cineva. Văd niște probleme foarte mari. E ca și cum persoana asta zice că da, mi-ai făcut o nedreptate sau îmi faci o nedreptate, ești nedrept cu mine. Se va gândi serios în legătură cu o decizie care ține de o relație serioasă. Și îți va spune aceste lucruri, deci îți va spune despre aceste gânduri pe care le are, despre aceste temeri. Văd aici că în viitorul apropiat va fi ceva ce nu-ți va conveni în legătură cu fie niște mesaje care apar de la o femeie, fie e un moment în care o prietenă te salvează sau o femeie aici, e ca și cum fugi cu persoana asta undeva. Nu vrei să te vezi, nu vrei să te întâlnești. Sau... Apoi avem aici 5 de spade, o nedreptate sau o ceartă care apare pentru tine, cumpătarea, deci pentru tine să știi că urmează o perioadă de vindecare. Văd o legătură cu zodia Săgetător pentru unii dintre voi. Sau un compromis pe care îl faceți. Cealaltă persoană, Cavalerul de bâte. Da, după cum spuneam, deci se accentuează ideea că persoana asta nu e foarte serioasă sau nu vrea momentan ceva serios, nu neapărat de la tine, în general, da? Cineva care îți va propune o întâlnire amoroasă sau cineva care va arde de nerăbdare să te vadă, să te întâlnească. În inima ta, moartea, o legătură cu un scorpion. E clar că pentru tine ceva aici se va încheia. E ca și cum spui gata, închid povestea și plec mai departe. Luna. Aici văd că persoana asta va suferi puțin. Da? Poate chiar o femeie ar putea avea un rol important din ce văd eu pe aici.
Dar tot îmi apare confuzie, mi apare indecizie. Poate să fie și o persoană care are tot felul de vicii sau îți spune niște lucruri atunci când întrece măsura la lichide. Da? Ce va gândi puterea, o legătură cu un leu. Aici va fi gelos și va încerca să se impună, va încerca să lupte pentru tine, deși va suferi mult aici. În mintea ta, magicianul, și tu vei spune da, dar iar mă manipulezi, iar mă minți, iar spui. Ce-i cu acest compromis? E o situație veche. Are legătură cu faptul că unul dintre voi, da, trebuie să accepte un final, trebuie să accepte ceva ce se termină și nu vrea. Să avea o discuție aici la o zi sfântă, la o zi mare. O discuție legată de principii, adică ce e drept, ce e corect, ce e bine, ce nu e bine. Hai să vedem pentru tine aici cumpătarea. Wow, a sărit cartea. Uite, cumpătarea vorbește de un drum, adică fie în urma unui drum te vindeci, fie faci un drum ca să te vindeci. Veți discuta foarte serios despre faptul că pentru tine ceva se află într-o perioadă de transformare, pentru tine relația a murit sau nu mai funcționează. Da? Și uite, chiar îi vei spune că uite, m-am săturat să mă minți, să îmi spui tot felul de chestii. Să vedem cealaltă persoană. Da, aici poate avea niște probleme în casă, în familie, sau poate să fie vorba despre o instabilitate emoțională pe care o simte și nu mai știe ce să facă. Și aici văd supărare. Da? Va fi supărat în legătură cu o călătorie pe care tu o ai de făcut sau va fi supărat aici, văd, pentru că pur și simplu își va simți speranța înșelată. Deci nu se va simți bine în situația asta. Și va reacționa, să știi, destul de ciudat, fără să gândească prea mult. Bun, și ce va face în condițiile astea? Va lua o decizie oficială privind relația voastră, da? Ori devine serios, da, în relație, dacă știi că nu este această persoană, ori aici își rezolvă niște probleme foarte vechi pe care le are. Hai să vedem ce spun îngerii în situația asta. Îngerii vorbesc despre decepție, că cineva poartă o mască falsă în situația asta. E posibil să mai afli niște secrete. Și e ceva legat de o petrecere, de o relaxare, de o vacanță, fie în care merge persoana asta, fie unde mergi tu. Pentru tine mi-a ieșit că se merită să aștepți, că timpul divin e la muncă în favoarea ta, iar pentru această persoană mie mi-a ieșit clar un angajament, da? Serios, o logodnă, o căsnicie. Foarte ciudat. Hai să vedem și celălalt oracol ce spune. Dragoste, pace. Deci persoana asta va dori pace, va dori liniște alături de tine. Dar, uite, mie mi-apare o relocare și o alegere. E ca și cum omul ăsta spune, eu vreau iubire, vreau pace, vreau liniște și tu spui da, dar ia o decizie. Ori ne mutăm împreună, ori îți rezolvi problemele cu rudele sau cu casa, cu familia, ce e aici. Oricum, cineva aici se eliberează pentru că nu mai poate. Uite, se află între rechini, se află într-o situație ciudată. Văd o supărare pentru o femeie mai în vârstă. Un mesaj surpriză pe care îl vei primi, mai văd aici, din partea acestei persoane.
care vine la pachet cu o schimbare. Da? Doar că este teamă sau îi va fi teamă. Dar până la urmă va face, pentru că va fi încolțit, vor fi niște probleme mari și atunci e nevoie să ia atitudine. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție, îți mulțumesc pentru like-uri, pentru comentarii, pentru mesajele frumoase, îți mulțumesc pentru că te-ai abonat acestui canal. Dacă n-ai făcut deja acest lucru, îți mulțumesc în avans pentru că sunt sigură că o vei face. De asemenea, te invit cu drag și la o altă citire dacă vrei să mai vizionezi. Eu îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.